Ți s-a spus vreodată că viața nu-ți oferă ce vrei, ci ce muncești. Sună corect, nu? Și totuși, câți oameni muncesc din greu toată viața și tot nu obțin ceea ce vor? Jim Rohn avea o perspectivă diferită, simplă, revoluționară. El spunea, ask, that's it, cere, asta e. Nu alerga mai repede, nu transpira mai mult, începe prin a cere, cu claritate și cu credință. Adevărul e că majoritatea oamenilor nu cer, sau cer vag, cer cu teamă, cer fără să creadă, și apoi se miră de ce nu primesc nimic. Nu pentru că nu li se oferă, ci pentru că nici măcar nu au început corect. Acest video este pentru cei care vor mai mult. Nu doar bani, ci libertate. Nu doar relații, ci iubire reală. Nu doar scopuri, ci sens. Iar cheia e una singură, să înveți arta de a cere. Nu în mod disperat, ci cu încredere, cu precizie, cu intenție. Pregătește-te să vezi cererea cu alți ochi, pentru că după acest video nu vei mai merge la viață cu o linguriță, vei merge cu o cisternă. Câți dintre noi am spus, aș vrea să am mai mulți bani? Sau, mi-ar plăcea o viață mai bună? Acestea nu sunt cereri clare, sunt dorințe aruncate în aer. Jim Rohn ne învață, cere, dar cere precis. O cerere vagă produce rezultate vagi. O cerere specifică deschide drumuri. Universul, viața, Dumnezeu, numește-l cum vrei, nu răspunde la confuzie. Răspunde la claritate. Vrei ceva? Spune exact ce, când și cum. Cere. Vreau să câștig 10. 0,0 de euro în următoarele 6 luni, lucrând în domeniul X cu echipa Y. Sau vreau o relație bazată pe respect reciproc, comunicare deschisă și creștere comună. Asta e claritate. Când ceri clar, mintea ta pornește motoarele, începe să caute, să conecteze, să construiască. Ceea ce înainte părea magie, devine direcție. Cererea corectă e ca un GPS activat. Întreabă-te sincer, ce vrei cu adevărat? Nu general, nu vag, precis. Scrie, roagă, cere, spune viața ce aștepți de la ea. Procesul începe în interior. Nu trebuie să știi cum funcționează Jim Rohn, spunea, nu trebuie să înțelegi cum funcționează cererea. Doar cere. E ca la electricitate. Nu trebuie să știi cum se formează curentul. Trebuie doar să apeși pe întrerupător. Cererea activă nu e doar cuvinte. E un proces mental, emoțional, energetic. În momentul în care ceri cu claritate, ceva se schimbă în tine. Se activează direcția, se ridică intenția, se mobilizează resursele interioare. Nu încerca să înțelegi totul înainte de a începe. Nu te bloca în dar cum va veni. Nu e treaba ta. Tu doar cere, clar, cu intenție, cu inima deschisă. Restul se va alinia. E ca și cum ai comanda la un restaurant. Tu nu intri în bucătărie să vezi cum e gătit totul. Tu comanzi, aștepți și primești. Exact așa funcționează și în viață. Când ai făcut ultima cerere clară? Nu o întrebare timidă, o afirmație hotărâtă. Fă una, azi, nu pentru că înțelegi totul, ci pentru că e timpul să apeși pe întrerupător. Cei mari îndoiesc, copiii cred și, paradoxal, copiii primesc mai des ce cer. De ce? Pentru că cer cu încredere, cu insistență, cu un zâmbet și cu un suflet deschis. Jim Rohn spunea, crede ca un copil, nu analiza prea mult. Ai observat cum un copil cere? Nu zice, poate, dacă se poate? Știi? Numai dacă nu deranjezi? Nu. Zice, vreau asta. Și o face cu ochii mari și inimă larg deschisă. Unde am pierdut acea inocență? Unde am învățat să ne temem că cererea noastră deranjează? Că nu merităm? Că e prea mult? Adultul din noi a devenit logic, dar a pierdut magia. Combinația magică. Planifică precum un adult. Crede ca un copil. Fă-ți planul. Pune detalii. Dar când ceri, fă-o cu entuziasm, cu zâmbet, cu bucurie, ca și cum deja vine. Pentru că vine. Ce ai putea cere azi cu bucurie de copil? Ce vis ai putea activa fără frică? Îndrăznește. Crede. Joacă-te din nou cu viața. Mulți spun, am cerut, dar nu s-a întâmplat nimic. Dar Jim Rohn zice, verifică-ți cererea. A fost vagă
A fost slabă? A fost însoțită de îndoială? Atunci n-a fost cerere. A fost o speranță timidă. Viața nu răspunde la jumătăți de decizie. Nu se mișcă pentru cei care cer doar ca să nu regrete că n-au încercat. Se mișcă pentru cei care cer și știu că vor primi. Dacă ceri cu frică, primești haos. Dacă ceri cu nehotărâre, primești confuzie. Dacă ceri ca un lider, primești direcție. Cererea nu e despre vocea ta, e despre vibrația ta. Cere corect, clar, cu credință. Fă din cerere un obicei zilnic. Dimineața, seara, înainte de decizii, înainte de acțiuni. Nu pentru că e magie, ci pentru că e disciplină mentală. Vrei mai mult? Atunci cere. Mai bine. Jim Rohn spunea, dacă vrei ceva, spune exact ce vrei. Nu mai mulți bani, ci 5.000 de euro pe lună, dintr-o activitate care îmi aduce împlinire. Nu o viață mai bună, ci o casă cu 3 camere, lumină naturală, aproape de pădure. Viața funcționează pe bază de claritate. Mintea ta caută ceea ce formulezi precis. Când ești vag, rezultatele sunt vagi. Dar când spui exact ce vrei, direcția devine posibilă. Gândește-te ca la o comandă într-un restaurant. Dacă spui doar ceva bun, primești ce crede ospătarul că e bun. Dar dacă spui o supă cremă de dovleac, fără smântână, cu crutoane separate, primești exact ce vrei. Nu te teme să fii precis. Nu e aroganță, e intenție, e asumare, e claritate. Cu cât ceri mai clar, cu atât trimiți un semnal mai puternic către viață. Ce vis ai putea detalia azi? Ia-ți 10 minute. Scrie. Cu cât, când, unde, cum. Pentru că fără detalii, dorința rămâne doar un nor vag. Jim Rohn spunea, nu e lipsă de succes în lume. Problema este că majoritatea vin cu o linguriță la ocean. Ești înconjurat de oportunități, dar primești doar cât ești pregătit să accepți. Dacă mentalitatea ta e mică, viața ta va fi mică. Poți cere 1.000 de euro sau poți cere 10.000. Diferența nu e în lume, e în mintea ta. Cât crezi că meriți? Cât îți permiți să primești? Poți avea vise mari, dar dacă inima ta e strâmtă, nu va intra nimic în ea. Trebuie să mărești cupa, să îți lărgești capacitatea de a primi, să nu mai ceri ca un supraviețuitor, ci ca un constructor de destin. Cum se face asta? Prin expunere? Citește mai mult. Vorbește cu oameni care trăiesc la nivelul la care tu visezi. Înconjoară-te de măreție și spuneți, și eu pot. Ce vis ți se pare prea mare? Ce ai spune dacă doar mintea ta îl micșorează? Mulți oameni cred că dacă altcineva reușește, lor le rămâne mai puțin. Dar Jim Rohn spunea, succesul nu e o plăcintă care se termină, este un ocean care se reînnoiește zilnic. Nu există lipsă, există limite mentale. Când trăiești cu frica de a nu avea destul, începi să ceri mai puțin, te micșorezi, negociezi cu viața, spui, nu vreau prea mult, doar puțin, să fie bine, și primești exact asta, puțin. Dar viața nu îți dă ce vrei pentru că ești modest, îți dă ce vrei pentru că ești clar, hotărât și aliniat. Cererea mică nu înseamnă smerenie, înseamnă frică. Și frica nu atrage nimic bun. E timpul să-ți schimbi convingerea. Există destul pentru toți. Bani, dragoste, oportunități, idei, sănătate. Nu trebuie să iei de la alții. Trebuie doar să te aliniezi cu ceea ce deja există. O cerere care înainte ți s-ar fi părut prea mare și rostește-o cu convingerea că lumea are resurse pentru ea. Pentru că are. Jim Rohn ne provoca cu o întrebare simplă. Ce ai face dacă ai avea tot ce ai cerut? Dacă răspunsul tău include doar beneficii personale, energia cererii tale va fi slabă. Dar dacă include și alții, devine magnetică. Cere pentru a deveni o resursă, pentru a ridica și pe alții, pentru a oferi familiei tale, comunității tale, lumii tale, ceva real, ceva bun, ceva care contează. Asta îți dă forță. Când scopul cererii tale trece de propriul confort, devine misiune. Și misiunile primesc susținere, de la oameni, de la idei, de la viață însăși. Nu spune doar, vreau o casă mai mare. Spune,
Vreau o casă mai mare pentru a oferi un spațiu de liniște și inspirație celor dragi. Vezi cum se schimbă energia? Asta e cerere cu sens. Pe cine ai putea ajuta dacă ai primit tot ce ai cerut? Și ce-ar fi să începi să ceri și pentru ei? Jim Rohn spunea, nu poți cere o recoltă și apoi să te așezi pe o piatră. Trebuie să plantezi, să uzi, să îngrijești. Cererea pornește procesul. Acțiunea îl alimentează. Fără acțiune, chiar și cea mai frumoasă cerere rămâne un sunet în vânt. Unii oameni cer, dar nu schimbă nimic în comportamentul lor. Spun, vreau sănătate, dar continuă să ignore corpul. Spun, vreau bani, dar nu învață nimic nou. Spun, vreau dragoste, dar nu se iubesc pe ei înșiși. A cere fără acțiune este ca și cum ai comanda un pachet, dar nu ai deschide ușa curierului. Nu e suficient să vrei. Trebuie să demonstrezi, prin fapte, prin pași zilnici, prin efort conștient. Nu te speria. Nu e nevoie de pași mari. E nevoie de pași corecți, în direcția a ceea ce ai cerut. Acțiunea e dovada că ai încredere că vine. E confirmarea cererii tale. Ce mică acțiune ai putea face azi, care ar confirma cererea ta cea mai mare? Ai observat uneori oameni care cer abundență, dar trăiesc în gândire de sărăcie? Sau care cer iubire, dar se comportă cu frică și control? Jim Rohn ar fi spus, ceea ce ceri trebuie să se potrivească cu ceea ce ești. Dacă ceri lucruri mari, dar acționezi ca și cum nu le meriți, mesajul tău este confuz. Și lumea răspunde nu la ce spui, ci la cine ești, la energia pe care o emiți, la alegerile pe care le repeți. Vrei încredere? Începe să te porți cu curaj. Vrei succes? Începe să-ți organizezi timpul ca un om de succes. Vrei dragoste? Începe prin a o oferi. Tu ești primul care trebuie să trăiască ceea ce cere. Aceasta este legea alinierii. Cererea fără comportament coerent e doar zgomot, dar cererea plus comportament devin chemare reală. Și viața răspunde. Ce comportament al tău nu se aliniază cu ceea ce ai cerut? Ce ai putea corecta azi? Poți cere azi. Dar dacă mâine renunți, mesajul s-a întrerupt. Jim Rohn spunea, viața nu îți răspunde doar la entuziasm, îți răspunde la consistență. Cât de serios ești cu ceea ce ai cerut? O cerere nu e doar o afirmație de un minut, este o declarație zilnică, repetată în gând, în acțiune, în atitudine. Este o decizie pe care o susții. Nu o scânteie, ci un foc constant. Fiecare zi în care te comporți ca și cum ceea ce ai cerut vine, este o zi în care mesajul se întărește. Și cu fiecare zi, realitatea se rearanjează în tăcere în favoarea ta. Gândește-te la oamenii care au reușit. Nu au fost cei mai talentați, ci cei care au continuat, cei care au repetat, cei care nu s-au oprit. Ce poți repeta zilnic timp de 90 de zile? Ce comportament, acțiune sau gând poți face parte din rutina ta? Mulți cer, dar puțini demonstrează. Asta spunea Jim Rohn. Succesul nu vine la cel care doar speră. Vine la cel care arată că e pregătit. Și pregătirea se vede în detalii. Dacă vrei mai mult, începe prin a onora ce ai deja. Dacă nu-ți organizezi banii actuali, cum vrei să gestionezi mai mulți? Dacă nu-ți respecti corpul acum, de ce ar veni sănătatea dorită? Dacă nu-ți gestionezi timpul, de ce ai primit proiecte mai mari? Dovedește prin fapte că ceea ce ceri e în siguranță la tine, că îl vei respecta, că îl vei folosi bine, că nu vei risipi darul. Când dovedești, viața deschide uși, nu pentru că implori, ci pentru că inspiri încredere. Ce poți dovedi azi? Unde poți fi mai pregătit pentru ceea ce ai cerut? Când începi să ceri cu claritate, să acționezi cu consecvență și să crezi cu inima deschisă, începi să devii alt om. Jim Rohn spunea, succesul nu este ceva pe care îl urmărești. Este ceva pe care îl atragi devenind un anumit tip de persoană. Asta înseamnă că ceea ce vrei nu vine pentru că alergi după el. Vine pentru că devii omul care îl merită. Devii omul care trăiește ca și cum deja îl are. Ca și cum deja știe că e pe drum. Atracția reală nu e magie, e vibrație. Este congruență între cine ești, ce ceri și cum acționezi.
Când cele trei sunt aliniate, totul începe să curgă spre tine. Nu mai e nevoie de forță, nu mai e nevoie de control, e nevoie de încredere, de prezență, de identitate. Și atunci, cererile tale nu mai sunt dorințe, devin chemări. Cine devii zilnic prin ceea ce faci? Ce versiune a ta atrage ceea ce vrei cu adevărat? Jim Rohn spunea, nu dori un viitor mai bun. Proiectează-l. Visatul e frumos, dar fără structură, fără plan, fără pași, devine frustrare, devine poveste spusă, dar niciodată trăită. Proiectarea înseamnă să iei ceea ce ceri și să-l pui în calendar, în buget, în agenda, în viața ta reală. Să-i dai un loc în lumea concretă. Asta face diferența. Dacă vrei ceva, definește-l. Apoi planifică-l. Cu zile, ore, resurse, acțiuni clare. Asta e partea adultului din ecuație. Copilul visează, adultul planifică. Împreună, creează miracole. Puneți cererea pe hârtie, împarte-o în pași, setează-ți termene și apoi începe. Nu perfect, nu complet, ci cu credință. Ai visat destul. E timpul să proiectezi. Ce vis merită să devină proiectul tău de viață? Jim Rohn avea o provocare simplă. Dăm 90 de zile. Fii consecvent, fii clar, fii prezent și viața ta se va schimba. Nu pentru că e magie, ci pentru că e disciplină plus direcție plus credință. Timp de 90 de zile, cere clar în fiecare dimineață. Repetă cererea Scrie cu voce în tare. Alege o acțiune zilnică care susține acea cerere. Fii omul care merită ceea ce a cerut. Nu trebuie să simți tot timpul. Nu trebuie să înțelegi totul. Trebuie doar să continui, pas cu pas, în ciuda îndoielii, în ciuda oboselii, în ciuda tăcerii de început. În 90 de zile nu vei deveni alt om, dar vei ști exact încotro mergi și vei avea semne clare că cererea ta nu a fost ignorată, a fost activată. Ești gata să testezi? Ești gata să vezi cum se schimbă viața când tu te schimbi cu adevărat? Poate ai mai încercat, poate ai fost dezamăgit, poate ai fost rănit când ai crezut și nu s-a întâmplat nimic. Dar Jim Rohn ne îndeamnă blând. Alege să crezi din nou, nu pentru că e sigur, ci pentru că e viu. Viața nu răspunde întotdeauna la prima cerere, dar răspunde la inima care nu renunță, la sufletul care alege să creadă încă o dată și încă o dată, până când apare realitatea visată. Cererea e o formă de curaj, de speranță, de iubire față de ceea ce putem deveni. Când ceri din nou, nu doar reactivezi visul, îți recuperezi puterea. Fă o alegere azi, să nu mai ceri timid, să nu mai trăiești cu jumătăți de intenție, să devii omul care spune, știu ce vreau, știu cine sunt și știu că vine. Asta nu este o iluzie. Este începutul unei vieți trăite în acord cu cine ești cu adevărat. Ai ajuns până aici? Atunci știi ce ai de făcut. Lasă un comentariu cu un singur cuvânt. Cer și fă din următoarele 90 de zile un test real. Scrie ce vrei. Roagă cu claritate. Acționează ca și cum deja vine. Distribuie acest video cu cineva care a uitat cum să creadă. Pentru că o cerere făcută din inimă poate schimba un destin. Și nu uita cuvintele simple ale lui Jim Rohn. Ask, that's it.